Salutare tuturor și bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod de pe acest canal. După cum vedeți, ne jucăm Brawl Stars astăzi. După cum vedeți, am luat skin-ul pe Penny. O să vă las un video în episod, să vedeți că l-am luat. Ce să zicem, s-a băgat update-ul de aprilie, mă rog, update-ul între ghilimele, că nu e cine știe ce, s-a băgat brawler nou. Să vedem ce avem și noi pe shop. Ok, deci acesta este Sprout. Așa, este mitică, da. Haideți să jucăm aici, că altundeva n-avem unde juca cu el până nu l-am câștigat și noi. Și să vedem cam ce treabă are el și cum e el. Ok. Deci, viteză, are ceva viteză, damage cât dă? Ok, 1000 damage. Nu e rău și văd că dă foarte, foarte repede astea, hiturile. Da. Superul lui ce face? Din câte am înțeles, superul lui este un fel de zid. Dați curios de ceva. Ia. Ok, deci nu poate să dea prin zid. Mă gândeam că e zid doar ca să te aperi de el, să nu poți mai vine la tine, dar peste zid poate să te atace din Amaic, cine știe, unele supere de la unii brawler, el primul sau cine poate să sară peste. E ok. Atâta timp cât nu l-am, nu mi se pare cine știe ce. Da, deci cum v-am spus, am cumpărat skin-ul pe Horusbo. Frumos, deja aștept să apară. Nu cred că o să-l cumpăr, adică și banii în joc nu o să o bag sigur. Dar cine știe. După cum vedeți, de fapt e și aici, pe fundal Penny. V-am spus că o să vă las un video cum am luat-o. Și ce zic, ia, mitică. Poza oare, uite. A fost ceva, de exemplu, nu știu, să vă arăt, de exemplu, ăsta, update-ul. Am cumpărat skin-ul pe Penny și, ce să zic, eu am fost Alex, să vezi talent, i-a dat Sprout. Da, este un prieten care joc cu el de obicei și i-a dat Sprout. Da, și zic că filmez, să vedem ce reacție are. Stai. Am vorbit mai devreme cu el și a spus că nu i-a dat nimic. Că era trist și acum e fericit. Ok. O să fii în filmare. Ok, haide odată. Mă enervează film. Fraților, cam atât a fost episodul de astăzi. Am mai spus odată, ia ce răspuns are. Să vedeți și voi. Bun. Ne vom repeta data viitoare.